Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și încep citirea momentului prezent, ca de obicei, prin a vă spune cât de minunați sunteți. Da, vă voi spune asta ori de câte ori voi avea ocazia. Pentru că așa este. Omul este creatura supremă, omul este minunea, conștiința divină întrupată. Omul este iubire, iubirea sunteți voi, căutați-o în voi. Să vedem ce mesaje profunde, mistice sau normale aduce energia de astăzi. Hai, dragile mele minuni, hai că puteți! Orice ați traversa în acest moment, oriunde v-ați afla în lumea asta, nu uitați, voi sunteți iubirea, superputerea voastră sunteți voi, sufletul vostru divin. Hai că puteți! Femeia privilegiată, energia feminină din noi este acea undă, acea vibrație, acea frecvență care simte tot. Dragii mei, astăzi intuiția voastră, în acest moment când voi priviți acest clip, intuiția voastră, energia feminină vă spune: iubiți-vă sau aveți grijă de voi, pentru că este important ca voi să fiți bine. Vine și partenerul, omul bogat, energia masculină. Energia masculină spune așa: eu fac, da? Eu fac. Este o energie masculină, este un arhetip al semnului astrologic al berbecului. Eu fac ca lucrurile să se întâmple. Lucrurile bune din viața mea se întâmplă pentru că eu decid asta. Aici mai avem posibil o întâlnire dintre doi oameni. O energie feminină care a rămas blocată în trecut și o energie masculină care trăiește în prezent, dar care a trecut prin niște transformări colosale, care a dat drumul greu unor tipare vechi, dar care a reușit să se înalțe dincolo de sine, să se autodepășească. Prosperitate și abundență. Aici avem cifra 11, care este codul liberului arbitru. Amintiți-vă de filmarea cu 11-11 în care explic ce este comunicarea divină. Sufletul meu cu sufletul tău vrea să facă pace. Sufletul meu cu sufletul tău vrea să stea față în față. Este de asemenea un mod prin care energia feminină din voi și energia masculină din voi se conectează. Adică voi deveniți un întreg. Din nou o sincronicitate, mi-a picat o lampă. Sper că se vede bine, nu voi face niciun fel de modificare. De multe ori sunetul nu este impecabil, lumina nu este bună și așa mai departe. Dragilor, am și eu provocări ca și voi. Fiecare trece prin chestii. Eu sunt mulțumită și binecuvântez fiecare ocazie pe care o am să fiu aici cu voi, fără niciun fel de așteptare. Există timp pentru toate, și pentru îmbunătățire, și pentru schimbare și așa mai departe. Iată, o schimbare puternică la nivel de comunicare, o schimbare puternică la nivel de aliniere între divinul masculin și divinul feminin. Există o schimbare aici, o îmbunătățire. Vine o schimbare care îmbunătățește ideea voastră de relație. Voi știți fiecare dintre voi ce situație aveți și cum rezonați cu mesajul. Și o casă. Energia feminină dorește stabilitate. Energia feminină se pregătește de stabilitate. Sau posibil să vă mutați împreună. Vedeți cum rezonați cu mesajul. Există aici o reușită. Există aici o schimbare care duce la stabilitate. Comunicarea dintre voi se îmbunătățește, situația se schimbă. Pentru unii dintre voi, energia masculină părăsește conexiunea, dar acest lucru pentru energia feminină, deși nu pare, este benefic. Sau energia masculină vine cumva reformată către energia feminină, iar acest lucru înseamnă vin acum și stau, rămân.
Haideți să vedem și cărțile de tarot ce ne spun. Relație, plan material, plan emoțional sau sănătate. Am simțit dinainte că e ceva de suflet. Am simțit iubirea, am simțit vibrația. Mi-e greu să vă explic cum fac lucrurile acestea, dar credeți-mă că aș putea să las cărțile acestea neîntoarse, să vă spun ce se află aici, nu ca și carte, ci ca și concluzie, ca și mesaj. Lumea. Se închide un capitol și există un progres. Se închide o lipsă de comunicare aici. Se închide un vechi dintre voi și începe un nou. Începe ceva nou. Ajungeți la o concluzie. Trageți o concluzie. Discutați niște lucruri care duc la un rezultat. Din punctul meu de vedere, la un rezultat benefic. Energia damei de bâte vorbește despre realizare, despre progres. Știu ce vreau, ambii parteneri știu ce vor și lucrurile se întâmplă. Dar se întâmplă aliniat, vedeți? Yin-yang. Ambii parteneri ajung la o concluzie. Vom vedea care este aceea. Avem aici foarte puternic semnul racului, semnul leului și semnul săgetătorului. Să vedem ce concluzie vine aici, ce concluzie puteți trage. Pentru cei care sunteți singuri, cunoașteți pe cineva în sfârșit și vă stabiliți la casa voastră. Pentru cei care sunteți într-o relație, se produce un click în relația voastră și ea devine mai stabilă. Cumva, energia masculină, că sunteți doamne, că sunteți domni, deci cei care au energia masculină mai predominantă, dacă o aveți dumneavoastră, doamnelor, este complet nu greșit. E un dezechilibru acolo, dar se poate întâmpla. Deci există o armonizare aici, stabilim ceva, ne ținem de plan și asta ne va face foarte bine. Iar pentru cei care nu comunicați, poate cu prilejul faptului că se apropie sărbătorile, nu știu, cumva ajungeți la o discuție cu omul cu care nu ați mai vorbit de mult timp și stabiliți niște lucruri. E posibil acesta să-și ceară inclusiv scuze. Aici vorbim despre niște răni din trecut, despre depășirea unei situații din care voi ieșiți victorioși. Aveți o victorie, aveți o reușită, aveți o realizare la nivel de comunicare. Poate fi ea și cât de mică, tot o realizare este. Justiția înseamnă că lucrurile se echilibrează. Înseamnă că undeva, cumva, cândva s-au petrecut niște lucruri care nu au fost în zadar. Mi ies din pachet. Și cumpătarea. Discuția pe care o veți avea, să știți că este una sortită diplomației, nici de cum scandalului. Este una în care orgoliul nu are voie să fie implicat, doar sufletul. Dacă vreți să realizați ceva frumos din povestea asta și din ocazia care se poate crea aici pentru voi, evident dacă o atrageți, diplomația și obiectivitatea vă duce către succesul vostru, către ce vă doriți voi de la această relație. Această persoană, să știți că poate sta față în față cu voi. Tu, dragă ascultătorule, și această persoană puteți ajunge la o concluzie favorabilă pentru amândoi. La o hotărâre diplomată, la o hotărâre care este win-win, bună pentru toată lumea. Și aici avem speranța. Da, speranța există. Există speranță. Ai speranță cu această persoană să stai la aceeași masă sau să reiei comunicarea cu această persoană. Speranță aici pentru voi există, că sunteți singuri, că sunteți într-o relație, că sunteți în separare, despre tot ce am vorbit anterior. Și aici primim un mesaj, o surpriză. O surpriză neașteptată îți redă speranța. Foarte bine. Au început urechile să-mi țiuie
conform expresiei în limba română ca la balamuc. Pe planul material avem numai spade. Ceva nu funcționează bine aici, la serviciu. V-ați săturat de serviciul pe care îl aveți, v-ați săturat, nu vă mai place, sau traversați o situație care vă macină profund, aveți un neajuns pe plan financiar, ceva se întâmplă. Ceva se întâmplă aici. Haideți să vedem ce se întâmplă, pentru că e o energie care agață, care vă ține în loc. Unii dintre voi cheltuiți mai mult decât puteți face, cheltuiți bani din viitor. 10 de cupe. Veți avea sprijin, aveți o provocare de ordin material în familie, dar care se remediază. Iată, 5 de spade. Trebuie să renunțați la un conflict. Probabil că pentru unii dintre voi ați făcut mai multe rate. Sau unul dintre parteneri are ceva provocări la serviciu. Sau aici există o pierdere. Cineva v-a excrocat, dar e mult spus excrocat. Poate cineva v-a trădat încrederea aici pe plan material și v-a mințit, dar lucrurile se luminează, lucrurile se stabilesc. Aici, cu pajul de spade, vă văd că voi veți căuta niște soluții pe care le găsiți și care vor fi favorabile și care vă scot din acest impas. Iată, puterea, adică abundența. Leul este semnul prosperității, abundența. Da? Veți găsi soluții la ce vă macină și veți face chestia asta rapid. Totul este o energie așa, de vânt, rapidă. Pe planul emoțional, aici văd o durere, văd că ceva din care are legătură cu iubirea voastră vă macină. Posibil unii dintre voi să aveți legătură cu un leu, posibil unii dintre voi să aveți legătură cu un capricorn, iar alții dintre voi să aveți legătură cu o balanță, dar nu numai, evident. O durere din trecut necesită încheiere. Trebuie să hotărâți cum să faceți lucrurile astfel încât energia să se elibereze. Văd aici 2 de cupe, o relație de suflet v-a dat foarte multe bătăi de cap, v-a produs foarte multă suferință interioară, sufletul vostru acum se întreabă, echilibrați, balansați, cântăriți foarte bine o decizie pentru unii dintre voi dacă iertați pe cineva, iar pentru alții dintre voi ce să faceți mai departe, care să fie următorul pas pe care voi să-l faceți pentru a ieși din încurcătură. Asta văd, o încurcătură aici. Faetonul, un puternic semn al racului, se repetă faetonul. Există progres aici, pe semne că starea voastră emoțională este strâns legată de relație, dar relația aici ajunge la o închidere. Cineva vrea să plece, vedeți că am de două ori energia masculină care pleacă, aici energia masculină care pleacă și energia feminină care stă pe loc. Însă, aici există speranțe. Aici, omul acesta, uitați cum este, se întoarce pentru a întreba ceva. Deci aveți ocazia să discutați. Nu este o finalitate. Există speranță să clarificați lucrurile aici. Nu vă dați bătuți. Universul sau Universul vă pune față în față. Universul vă ajută și vă susține în ideea de relații și de parteneriat. Va depinde doar de voi dacă vă lăsați purtați de emoțiile voastre, de intuiția voastră, de sufletul vostru sau rămâneți pe acest suport, piedestal de gheață. Deci aici cumpătarea dezgheață, da? Diplomația, vorba dulce, comunicarea obiectivă vor ajuta la soluția pe care voi o doriți. Pajul de cupe, vorbă dulce,
compasiune și empatie. Cineva trebuie să ofere scuze altcuiva. Cineva aici are niște adicții. Pajul de monede, dar face și o promisiune de schimbare stabilă. Cineva s-a schimbat, cineva trece prin niște schimbări aici. Trece prin niște schimbări și unul dintre dumneavoastră, posibil partenerul, este zgudulit din temelie de aceste schimbări. Și pusnicul este pus față în față cu o alegere foarte importantă, este pus față în față cu o retrospectivă a relației. Va sta și se va gândi. Nu va acționa impulsiv. Puteți acum să stați și să vă gândiți împreună. Dacă voi veți spune ceva, spusele voastre vor avea ecou. Va cugeta. Persoana la care voi vă gândiți va cugeta foarte mult și va lua foarte în serios discuția voastră. O discuție aici redă speranța. O discuție cu cineva pe care voi îl iubiți. O carte pentru suflet. Lacrimi de bucurie și lacrimi de tristețe. Un ochi râde și unul plânge. Dar asta înseamnă echilibru. Înseamnă că îți spun despre suferința mea și mă bucur. În primul rând pentru că mi eliberez sufletul și pentru că mă eliberez, pentru că mă simt ușurat după. Și starea aceea de ușurare, ce să vedeți, va atrage după sine o situație ușoară. Adică desnodământul poate fi favorabil, poate fi cu fericire. Și avem această carte superbă care spune dă frâu liber pasiunii tare, pentru că tot ce vei rosti tu se va transforma, va avea ecou. Dragii mei, aici văd o puternică discuție, o discuție cu un impact puternic în sufletul celuilalt. Și o speranță puternică să reluați lucrurile sau nu să le reluați de unde au rămas. Ca cineva să se transforme și atunci situația să devină alta, să devină așa cum trebuie, așa cum vă doriți voi, stabilă, cu potențial de relație, de casă, de familie, de rânduială firească. Ca semne astrologice avem așa: Săgetătorul, Balanța, Săgetătorul foarte puternic, Racul, Leul și din nou foarte puternic Săgetătorul sau Scorpionul. La planul material avem foarte puternic Leul, avem foarte puternic Racul, avem foarte puternic Vărsătorul. Vărsătorul este foarte puternic. Avem foarte puternic Săgetătorul și Gemeni. Iar la planul emoțional avem Balanța, avem Racul foarte puternic, avem Fecioara, avem toate semnele de pământ, dar predominant Taurul, avem toate semnele de apă, dar predominant Pești. Avem aici toate semnele, deci o energie mai degrabă a Săgetătorului. Avem Racul și avem Capricornul. Ca date foarte importante, iată, 12, 13, 11, o secvență numerică, 9, 20, 29, 20, 24. Talismanele. La relație avem un fulg de nea, inițiala 1, inițiala cifra 1 și inițiala L. Energia masculină aici va fi factorul schimbării. Acest fulg de nea reprezintă o situație temporară. După iarnă apare primăvara, lucrurile cresc, încolțesc, înfloresc. Foarte frumos. Uite, mai am un talisman aici. Trifoiul cu 4 foi. Veți avea un beneficiu, o surpriză care schimbă tot. La planul material aici avem o fetiță, o energie feminină care trece prin acest
amalgam de sentimente și de trăiri și de schimbări pe care vrea să le producă în viața ei. Stabilitatea, cumva voi luptați pentru stabilitatea pentru care nu ați avut-o posibil când erați copii. Aici spune să aveți încredere în puterea voastră de manifestare, în visul vostru, în reușita voastră, o inițială O, care poate însemna și 0, am tot și delfinii. Delfinii care înseamnă dragoste, care înseamnă empatie, compasiune. Posibil să ieșiți dintr-un conflict, dar din nou prin diplomație, da? Iar aici la starea de sănătate, să aveți grijă la picioare, la glezne, să aveți grijă la mijloc, da? Genunchii, lichidele corpului, altele decât sângele, da? Bun. Avem așa. Ai încredere în visul tău și în iubirea ta, pentru că intuiția ta îți spune că lucrurile vor fi ok, îți spune ce trebuie să apreciezi. Și aici am cuvântul prințesă. Îți spune că evoluezi, îți spune că meriți mai mult de atât. Dragii mei, cam atât pentru astăzi. Vă doresc multă împlinire, vă doresc să fiți bine și vă doresc multă realizare în viața voastră, evident și sănătate. Să ne auzim cu drag și data viitoare. Vă mulțumesc! Pa, pa!